Ca invitat de onoare la Radio Atentat îl avem în continuare pe Sorinel Puștiu să ne spună în viața de zi cu zi ce se mai întâmplă la el acolo. Le dau de cap dușmanilor, aha, ha, fiindcă am rețeta lor, aha, ha, fiindcă am rețeta lor, aha, ha, colo în piață la o vorbă. Domnule Sorinel, văd că o duceți bine, vă răzbunați pe dușmani, dar prietenii dumneavoastră ce spun? Vă ajută? Uneori se întâmplă să ai câte un prieten în viață apropiat la fel ca un frate. Frate, domnule Sorinel, dar brânza tot pe bani. Of, ce perversă ești cu mine. Eu, domnule Sorinel, Doamne ferește, niciodată. Ok, hai să trecem noi peste asta și să vă întrebăm pe unde vă petreceți dumneavoastră nopțile. Tocmai acolo, domnule Sorinel. Am auzit că sunteți căutat. Toți au pus ochii pe mine ca pe butelie, se roagă și își doresc ca mine să fie, dar ei n-au ca pe șmecherie. Dușmanii gândesc la ceasul care n-are baterie. Domnule Sorinel, mai am doar două întrebări să vă pun și vă las în pace. Una ar veni din partea managerului postului de radio Atentat, DJ Daddy. Ce părere aveți despre el? Mare talentare, super tare, în orice mișcare, orice are, pune în valoare. Și o ultimă întrebare, domnule Sorinel Puștiu, ce urați postului de radio Atentat România în continuare? A fost și voi fi în frunte-n va adversari, să nu uitem locul de este top, să fac legea peste tot. Mulțumim, domnule Sorinel Puștiu, a fost un interviu semnat Broasca Dilie de la Radio Atentat și Sorinel Puștiu.